Domnul ambasador Gitenstein a binevoit să ne ofere un interviu în exclusivitate pentru Centrul Europe Direct din Botoşani și o primă întrebare ar fi: ce impresie are după acest frumos eveniment? What are your impressions after this wonderful event? Well, I've been in Botoşani for a day. I was in Suceava and Bucură yesterday, and what impressed me the most is how physically beautiful both towns are. I'm particularly taken here in Botoşani by the beautiful homes and the wonderful people. Mă aflu în Bucovina de 2 zile, am fost ieri pentru o zi la Suceava și ce m-a impresionat cel mai mult este frumusețea clădirilor și a oamenilor de aici. And I've been particularly impressed with the young people here who are very energetic, creative, and committed to making Romania a better country. Am fost impresionat în mod deosebit de tinerii de aici, care sunt energici, creativi și care își doresc să facă România un loc mai bun. Și se marchează și la nivel european anul voluntariatului și am văzut că și în state, la fel. Cum vede această celebrare comună? Both in Europe and in the US. What is your impression of this common celebration? Well, as you know, the Peace Corps is a perfect example of Americans committed to doing volunteer work all over the world, especially here in Romania. So this is a tradition that is very old in the United States and goes all the way back to its founding. Așa cum știți, voluntarii Corpului Păcii întruchipează foarte bine angajamentul americanilor de a lucra în diverse părți ale lumii, inclusiv în România. Aceasta este o tradiție foarte veche de la întemeierea Americii. And what made America unique 200 years ago was the fact that we had the freedom in the United States to organize and say anything we wanted to and associate with anything we wanted to. So many Americans engaged in volunteer work and helping those less advantaged. În urmă cu 200 de ani, America a fost unică în lume pentru că oamenii din Statele Unite au avut posibilitatea de a se asocia, de a participa în diverse grupuri și mulți dintre ei s-au putut implica în activități de voluntariat. Așa vor face și în continuare. But don't forget that idea was not uniquely American in that most Americans came from Europe, and they brought those traditions of helping others to the United States. Însă nu trebuie să ne gândim că această tradiție este unică Statelor Unite, trebuie să ne gândim că cei mai mulți dintre americani proveneau din Europa, așadar au adus această tradiție a voluntariatului din Europa. Și și-a descoperit strămoșii aici în Botoșani, de fapt știa de o parte dintre ei, iată că și-a descoperit noi acte și noi dovezi despre legăturile domniei sale, a excelenței sale cu Botoșani. You have discovered ancestors here in Botoșani, you have discovered new documents that you did not have previously. What can you tell us about this? Well, as I've told other people, my great-grandfather and my great-great-grandmother were from Botoşani and left here in the 1880s. And I knew a lot about them, but I didn't know anything about my great-great-grandfather. Așa cum am mai spus, străbunicul meu și străbunica mea erau din Botoșani și au părăsit Botoșaniul la sfârșitul anilor 1880. Despre ei știam, însă nu știam nimic despre străbunicul meu. And with the help of a historian and genealogist here in Botoşani, Finkel Gustav, we were able to discover records of my great-great-grandfather, which is the first time we've ever discovered those records. Cu ajutorul istoricului Finkel Gustav am reușit să descoperim documentele referitoare la străbunicul meu din Botoșani, documente la care nu am avut acces până acum. But what was particularly emotional to me is that his name was Shmai Brelauer, which is the same name as my father, who passed away last December. And so, in a sense, I was in touch with my great-great-grandfather and my father at the same time. Însă ce m-a impresionat cel mai mult a fost faptul că străbunicul meu se numea Shmei Bralover, un nume pe care l-a luat și bunicul meu, așadar pot spune că am reușit să stabilesc legătura atât cu tata cât și cu străbunicul meu în același timp. But even more significant than that, I feel like in a sense I put the two of them in touch with each other since they never even knew each other. Însă și mai important, simt că am reușit să stabilesc o legătură între tata și străbunicul meu, oameni care nu s-au cunoscut niciodată.
And I just imagine they're up in heaven right now throwing back a few suikas. Așadar îmi închipui că probabil acum se află amândoi în rai și beau împreună o țuică. Thank you.